Echipa națională a României joacă în această seară în semifinalele campionatului mondial de hat-trick, unul dintre cele mai populare jocuri de fotbal online. Adversara României este reprezentativa similară a Norvegiei, una dintre marile forțe în hat-trick. Selecționerul echipei reprezentative, El Torche, consideră că deși Norvegia are prima șansă, ei pot fi surprinși tactic. Adversarul ne este superior la majoritatea capitolelor. Eu aș fi mizat pe o dispută din care să ieșim învingător tactic. Sunt destul de pesimist, însă avem șansa noastră, o să ne jucăm până la capăt. Potrivit ultimului clasament, hat-trick se află pe locul al 3-lea în topul popularității, cu peste 250.000 de utilizatori din peste 50 de țări de pe tot globul. Este un joc online de o amploare fantastică, în care ai oportunitatea de a te confrunta cu un număr impresionant de manageri și este un simulator de joc de fotbal, ceea ce mi-am dorit întotdeauna să joc. România deține titlul mondial a juniori și, în afară de Suedia, țara în care jocul a fost inventat, este singura echipă care a câștigat până acum o competiție la hat-trick. În România sunt peste 9.000 de jucători, alcătuind una dintre cele mai importante comunități hat-trick din lume. Din acest motiv a fost lansată de curând pagina de hat-trick în limba română.